Salutare YouTube! Astăzi vă voi prezenta cum să măriți viteza la uTorrent. Dăm click pe uTorrent, dăm click pe opțiuni, preferințe. Acestea sunt niște setări ale mele. Tot la fel. Directorii unde puteți salva, de exemplu descărcări și jocuri. Eu îl voi lăsa așa. Conexiunea recomandat este 45682 pentru toate calculatoarele. Banda alocată 135. La bandă, la downloadare 0. La maxim de conexiuni 450. La maxim de conexiuni pe torrent 100 și numere de sloturi 6. BitTorrent lăsați așa. Transfer, aveți treabă. Queuing, numere de torrente active 6. Numere de maxim de numere active și downloadate 5. Rația 200. În cât timp 0 și numere trimise 0. Aveți treabă. Advanced BT Low say IP true sau setup guide, alegeți așa și viteza cu care doriți să downloadați. Eu voi alege 5 mega și dăm run test. Așteptăm. Va dura puțin. Scuzați-mi, merge greu pe cău. Mai avem încă puțin. Aceste setări vor fi puse, depinde de viteza dumneavoastră de net. Uitați, mi-a ieșit totul bun. Ar trebui să uploadez cu 1,7 mega și să downloadez cu 7,2 mega. Dacă s-ar putea, ar fi bine. Salvăm și ieșim. Altceva sunt aceste trackere pe care vi le voi pune în descriere. Sunt niște trackere care puteți mări viteza. Mulțumesc că v-ați uitat la acest tutorial. Vă doresc o zi bună. La revedere! Ca un bonus, Tetris pe uTorrent. Apăsăm cătările T și uitați, ne putem juca. Cam atât cu prezentarea. Vă doresc un joc plăcut și o zi bună.